Dubla number 2. Cum să iei hack pentru Roblox. Am filmat un alt videoclip și a avut 15 minute, așa că o să-l fac mai scurt. Din prima nu recomand că să folosiți hack-ul, vă puteți lua bani, jocuri pe cum Demon Slayer, adică Demonfall și cu Bloxfruit dau un antițip foarte bun, și la cea mai mică detectare de hack vă puteți lua bani pe cont. Recomandat ar fi să folosiți un alt cont decât cel pe care îl folosiți mereu, pentru a putea transfera lucrurile sau pentru a vă putea distra, și ca ceva antitoxicitate, nu vă flexați cu lucrurile pe care le-ați luat cu hack-ul, pentru că nu vă face mai tare. Bun, haideți să începem. Pentru început eu deja am hack-ul aici făcut, așa că o să-l șterg. Iar ca să începem, da, vom apăsa pe tasta de la Windows sau să căutăm în Windows antivirus. Eu am Windows-ul în așa că este suficient doar să scriu anti și presupun că și la voi este la fel. Voi intra pe prima chestie, ne vom duce în setări de protecție antivirus și împotriva amenințărilor. States voi da pe dezactivare la protecție în timp real. O să trebuiască să apăsați pe yes sau da. Se practic acum aveți antivirusul oprit. În al doilea pas pe care voi trebuie să-l faceți este să creați un folder nou. Vă veți duce undeva oriunde pe ecran să vă da click dreapta pe nou sau new în engleză, stați pe folder. În cazul acesta voi îl puteți denumi cum doriți voi, eu o să-l denumesc pentru că asta se cheamă hack-ul. După aia voi deschide un browser în care o să scriu kernel download. Voi intra pe primul site care se va termina cu extensia .k pentru că acesta este site-ul lor oficial. Dacă hack-ul sau site-ul nu o să mai funcționeze după câteva luni, vreau ca să anunț faptul că acestea s-au schimbat hotspot-ul. Înainte, site-ul se chema kernelplus.gg, iar acum s-au schimbat hotspot-ul, se cheamă altfel. Voi da pe download și voi da pe avizează-le pe toate și voi da pe păstrează vizierul periculos, păstrați oricum. Bun. Dacă îl băgați în virus total, să știți că va detecta niște virus, dar sunt practic inofensivi, adică e un fals pozitiv. După aia voi trage aplicația în folderul nou creat, care voi da dublu click pe el și voi da pe kernel underline console underline bootstrapper, iar de aici în funcție de, nu știu, de cum e hack-ul în toane bune sau rele, va dura între 5-3 minute, în câteva secunde, în 2 minute, da, ca hack-ul în ghilimele să se instaleze. De unde îmi dau seama că hack-ul s-a instalat, e bine, după ce trece de toate chestiile acestea, o să ne apară, ori o să ni se închide automat și o să ni se deschide din nou folderul, ori o să ne scrie press any key to exit. Cum vedeți acolo, la Rewrite Edition, între acel... Ok, matematica nu a fost deloc prietena mea. Nu mai țin de... habar n-am. O să scrie 5 din 7, acolo sunt pasii pe care hack-ul îi are de urmat. Bun. Voi aștepta aici ca să pară... Aha. Press any key to exit, voi da Enter. Acum trebuie ca să ne dăm la kernel... Ok, mi s-a deschis de 2 ori. Trebuie să ne dăm să avem kernel.dll, dacă l-avem este arhi suficient ca să știm. Iar pe lângă acest fapt trebuie ca să avem și kernel plus ss, pe care va trebui să-l pornim. De acolo porniți hack-ul, practic. Bun. Putem ieși acum de la din folder. Iar aici, va trebui ca să ne ducem să căutăm un script. În cazul meu, eu voi intra pe acest joc de pe un alt cont, nu e contul meu oficial. Stau pe Game Link. Vă recomand ca să, când luați scriptul, să luați de pe Pastebin sau dintr-un fișier de tip Notepad, deoarece cele cu installer s-ar putea să conțină virus și nu recomand. Voi da ctrl plus k, nu știu ce am azi, și voi da ctrl plus v aici. Odată. Acum nu o să puteți să-i dăm eject din cauza unui singur lucru. Voi da pe others și voi da pe get key. Ok. Eu deja am făcut acei pași pentru a lua cheia și nu mai am cum să fie arăt. Ideea este următoarea. Puteți intra ușor pe Google să scrieți how to get
ochii vor cărnălui. Și cu siguranță veți găsi un site sau un videoclip care să vă arate cum puteți să-l luați. Care este ideea? Din nou, eu am mai făcut acest videoclip o dată, se avea 15 minute și m-am gândit că e prea lung și nu l-am publicat, de aceea practic am rămas cu acel rezultat al cheii. Bun, după ce ați făcut rost de cheie și ați trecut de toți pasii, va trebui doar că să vă arăt că chiar merge. Voi intra pe un joc, în cazul nostru Syntolife, pentru că da, Syntolife. Voi aștepta până când mi se va deschide. Încă ceva, trebuie ca să aveți un un PC cât de cât ok, pentru că hack-ul o să vă poată încetini FPS-urile în joc. Asta ar fi o chestie. Bun, aștepta ca să mi se deschide Roblox-ul. Bun, eu am pus ăsta. Ok, nu a fost bine ce am făcut. Am pus videoclipul pe pauză, țin filmarea, pentru că mi se deschide de obicei mai greu Roblox-ul și ca să nu vă fac să așteptați, plus că cineva m-a contactat pe Discord și a trebuit ca să-i dau un cod ceva pentru jocul acesta. Oricum, ideea e că eu o să dau play, o să selectez de aici un orice de asta. Acum ideea e că cel mai bine este ca să căutați jocuri care suportă servere private și care nu trebuie să le cumpărați voi. Nu știu, un server creator sau ceva de genul direct din joc. De obicei, jocurile care merg cu coduri sunt cele mai bune. De ce faceți asta? Pentru că veți fi singuri pe un server, pentru că nu o să primiți reports, pentru că jocul s-ar putea ca să ai pe un anti-cheat ceva mai prost. Bun, eu o să bag pentru puțin timp hack-ul ca să vedeți că funcționează, care va fi un hack de autofarm. Voi da pe kernel și voi da inject. Ignorați că jocul meu se încarcă și merge ca ultima pârnaie. Acum ideea e că după ce ați stat pe inject, ar trebui ca să vi se deschidă un alt CMD în care o să vă scrie ceva cu cheia, iar în caz dacă vă scrie cu chei incorrect, trebuie ca să luați cheia, să o copiați din să-i dați Ctrl plus Y, să dați Enter. Însă pentru mine este ceva automat după ce am făcut prima dată chestia aceasta. Bun, după aia CMD-ul este obligatoriu să se închide singur, iar dacă apăsați X pe CMD, adică să închideți fila, o să vă închidă și Roblox-ul. Ne vom întoarce în kernel și voi da pe Execute. Și aici o să avem meniul de la hack, care va arăta diferit în funcție de script. Nu va arăta mereu pe orice joc la fel ca și la mine. Voi da pe autofarm și voi da pe farm și el va începe ca să farmeze. Să-mi facă level. Ideea e că nu merge pentru că e buguit. Da. Dar, pe voi o să vă ajute în diferite metode. Oricum, cam atât a fost cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe video, să te like, subscrieți, pentru a fi la curent cu tot ceea ce postez. Iar ca un mic anunț, vreau ca să-mi lăsați în comentarii ce videoclipuri să mai postez, ce tutoriale și așa mai departe. Noi ne vedem data viitoare, la revedere! Azi îmi pare rău pentru că am uitat atât de multe pe YouTube.